Cât mai e? Bă, John, deci mai ai mă cannabis. Cât mai ai, mă? Două? Tot la fel. 2 doze de cannabis luăm cu ăștia. Zi, bă, John, mai ai... Nu, trag și eu să-mi bag pula în seara asta. Trag și eu în seara asta să-mi bag pula. Cât te pune de aici în bijoasă cu o poză la chelie. Bă, nu mai e? Unde l-ai pus, mă? Drogatul. Așteaptă-mă acolo. Am puțină treabă cu băieții, dar după aia vorbim. Robert. Lasă-mă, deschid, să mai are Stai, șeaptă. hai, deschid geam. Hai, mă, scoate iarba. Bă, de ce nu merge geamul? Mergi ce trebuie să faci drepte pe amândouă. Păi unde e? Bă, ești împit invers. Cum așa? Uite, nu știi să deschide geam. Așa? Drăgățel. Hai, tras pe nas, mă, ce? Nu, cu aia, în țară am băut. Am dat 3 goleuri de pot. Sec. 3 pahare? Sau 3 șpiti? Așa, nici cu aia, pahare mai mari. Hai, pă, du-te direct, că scoți aia odată. Mai